Să sună. Super. Stimați chișinăuieni, stimați reprezentanți ai mass media, bună ziua! Vă mulțumesc că ați dat acceptul pentru această conferință de presă. Am convocat această conferință pentru a transmite un apel, un mesaj către primarul Ivan Ceban. Stimați chișinăuieni, în această campanie electorală am observat că primarul Ceban evită dezbaterile televizate. Gurile rele spun că el nu participă la dezbateri televizate pentru că FSB-ul nu îl lasă. Nu cumva să-și piardă controlul și să spună lucruri care le-ar strica planurile de preluare a puterii în Moldova. În acest context, tind să nu dau crezare acestor vorbe și să-l invit pe domnul primar la dezbateri în aer liber. Ion, începând cu mâine, miercuri, 25 octombrie, te aștept zilnic la ora 12:00 în fața Arcului de Triumf să discutăm despre problemele chișinăuienilor. Eu promit să nu discutăm despre trecutul tău anti-european și de promotor al Uniunii Vamale. Promit să nu te întreb despre legăturile tale cu Moscova și cu agenții FSB-ului. Ion, hai să discutăm despre oraș în detaliu. Să vedem care sunt problemele care pot fi dezbătute și să facem o ordine a priorităților. Vreau să avem o dezbatere nu de 9 minute ca la TV, ci de atâta timp cât avem nevoie. Vom dezbate doar problemele orașului și vom discuta despre soluțiile noastre la aceste probleme. Vom discuta despre datoriile primăriei de peste 1 miliard de lei la toate băncile din Moldova, despre agenții economici care au făcut lucrări în oraș și care nu și-au primit banii, despre licitații organizate și lucrări pentru care au fost plătiți banii, dar nu au fost făcute, despre falimentul Apă Canal, despre câinii maidanezi, despre starea drumurilor, despre reparația podului de la Mihai Viteazu, despre toate problemele cu care se confruntă chișinăuienii. Nici nu știi, poate mai fur vreo idee din programul meu, așa cum ai făcut în 2019. Vino, Ion, nu te teme. Hai să discutăm despre problemele Chișinăului. Hai să arătăm oamenilor cine merită cu adevărat să fie primar al orașului Chișinău. Stimați reprezentanți ai mass media, rog să-i transmiteți acest mesaj lui Ivan Ceban și să veniți la dezbateri în aer liber, începând cu ziua de mâine, la ora 12, în fața Arcului de Triumf. Vă mulțumesc!